aș vrea să nu încetați să vă rugați. Aș vrea să înțelegeți că dacă există o protecție care se întinde peste societatea umană sau peste țara noastră, este puterea rugăciunii. Să nu faceți o rugăciune de rutină. Puneți în mișcare sufletul. Mișcați inima. Umpleți-vă de fiorul rugăciunii. Sunt convins că mulți dintre dumneavoastră se roagă. Și eu m-am rugat. Și am crezut, până am ajuns în închisoare, că știam să mă rog. Și rugând în închisoare am crezut că nu știu să mă rog. Dacă nu țintă sufletul vibrație, dacă nu te pătrunde fiorul credinței și a rugăciunii din creștet până întâlpi, nu ești în rugăciune adevărată. Ești într-o rutină. Nu este ușor. Dar dacă știi să te rogi, Dumnezeu îți dă harul rugăciunii. Dacă persiști, Dumnezeu te ajută. Și harul rugăciunii se dă la cerere. Poate că Dumnezeu pe unii alege și le dă puterea rugăciunii așa oricum, dar harul rugăciunii se obține prin strădanie, prin stăruință. Mântuitorul a spus de la Ioan Botezătorul încoace, împărăția cerului se ia prin năvală și aceasta este năvala noastră. Cerând cu stăruință, prin rugăciune, harul pe care Dumnezeu ne-l trimite. Mă adresez acum teologilor și le spun, învățați să vă rugați, ca apoi să puteți învăța pe alții. Atâta vreme cât tu nu știi să te rogi, degeaba îi spui creștinii, roagă-te. Degeaba îi spui penitentului tău, roagă-te pentru păcatele tale. Când preotul va ști cum se roage, el va trimite fluxul puterii credinciosului său.